Europa se pregătește să cumpere un vaccin potriva variolei după ce mai multe state de pe continent au anunțat cazuri de variolă în România, ministrul Sănătății a spus că este o sumă mică, dar va fi dată autorităților ca măsură de precauție, vorbind de câteva sute de doze, poate până la 1.000 de doze la dispoziția autorităților române. Aceste doze sunt mici pentru că numărul de cazuri este mic, nu este la fel cu transmisibilitatea coronavirus. La o persoană la alta și necesită un contact apropiat, a spus Ministerul Sănătății. Virusul pătrunde în organism prin pielea sau membranele mucoase de T1-4. Ambele țări au declarat că au identificat o persoană infectată care a călătorit recent autoritățile. Israelienii au mai spus că investighează și alte cazuri suspecte. Au fost peste 8.0 de cazuri confirmate în Europa, SUA, Canada și Australia. Epidemia i-a surprins pe oamenii de știință, dar variola la maimuțe nu se răspândește ușor în rândul.